Salut și bine ați venit pe Cririz, totul despre camioane și nebunile șoferilor. Astăzi e vineri și ca în orice vineri te grăbești să mergi acasă. Mănușile. Am zis să facem un mic live astăzi cu o parcare. Și asta pentru că e vineri. Salut, Cristian. O să facem scurt o parcare pe care o să discutăm. Deci, deja de la intrarea în curte am observat că există foarte multă aglomerație la cheiuri. O să ziceți, normal, e vineri, toată lumea vrea să meargă acasă. Bună seara, vă îmbrățișez pe toți. Însă, ce vreau să vedem împreună? În primul rând, am fost înăuntru, da? Așa cum v-am povestit și v-am sfătuit să facem. Prima oară lăsăm camionul într-o zonă unde nu deranjăm pe nimeni și întrebăm unde ne garăm. Găsim o poartă, da? Eu am primit exact, o să schimb camera, am primit poarta numărul 15, este lângă acel tir alb pe care scrie DSV. Aceea este poarta mea unde trebuie să mă garez. Ar trebui să mă garez și la poarta 16, vă salut, dar pentru că colegul nostru de Lituania este de dimineață, așa, de la ora 9 nu l-au încărcat, va trebui să aștept. Manevra care o am eu de făcut, deci este să pun exact acolo. Problema care este, vedeți acest tir de Ungaria, unde este el oprit, da? Uitați cât are loc aici. El este pus exact în fața cheiului, exact în fața cheiului. Am 25 de metri, acesta sunt eu, și pentru a mă gara acolo, cu un tir în partea dreaptă, un tir în față. Hello Japan, subscribe to my channel. It's only big truck here. Voi avea destul de dificil și o să facem manevra împreună. Îl avem pe colegul de la Schenker care a venit și nici măcar n-a ieșit de pe poartă, da? Îl vedem pe colegul. Este aglomerație mare, v-am zis. Și nu se știe fiecare ce face, da? Ăsta a fugit. Ăsta a fugit direct, deci avem mai puțină lume. Salutare, vă salut, vă îmbrățișez pe toți. Deci, acum, inclusiv colegul de la Schenker, vedeți, s-a pus în fața cheiului și și nu o să pot să garez. Deci, mi s-a redus distanța în față cu totul. Da. Stella! Ia baca Fempton! A? Ia, ok. Da, deci colegul o să întrebe și el, vedeți, unde va parca. Cam asta este atmosfera astăzi. Deci v-am dat datele problemei. Avem un tir în față, avem încă un echipaj în dreapta. Va trebui să o trimit pe stânga, foarte apropiate cheiurile. Și vine. Deci cam asta este situația astăzi. Da? Deci vedem pe colegul de Lituania, vedeți? Exemplară garare, frumoasă. Eu va trebui să mă așez aici lângă el, foarte elegant și frumos. Din poziția asta, asta e poziție, Daniel, șeriful, perfect. Dar nu am spațiu în față, deci nu am spațiu în față. Eu, ca să manevrez corect și elegant, trebuie să fiu unde se termină asfaltul. Unde se termină asfaltul, da? Salut, Horațiu! Nice Volvo! Așa că o să luăm loc aici și o să ne pregătim de ceea ce numim o garare la rampă. O garare la rampă de vineri. N-am mai făcut de mult garări.
Chris, stai! O să-ți arăt interiorul la Volvo. Nu este ceva super deosebit, da? Este ceva de... nu știu ce generație, este un FH16, cred. Așa. Este acel bord, am să mut camera, nu vă speriați. Este acel bord standard, da? Pe care îl vedem la Volvo. Bordul care îl știți, da? Cu mesajul că sunt probleme cu compresorul. Așa. Tastaturile. O frumoasă tastatură de telefon care eu nu o folosesc, un aparat de scanat, pentru că pe zi acest camion mai face și distribuție. Acestea sunt aparatele mele de curățare, da? Le-am pus acolo pentru că sacul meu este plin. Da, un pic ordine, deci nu găsim un pat deranjat, deci n-am nu am ceva deosebit. Da, în acest moment colegul cu șencherul a plecat, așa că o să facem manevra. În prima instanță o să încercăm să lăsăm remorca cât mai pe cheu. Va fi dificil și nu știu cât de bine o să reușesc să o pun pe cheu. Însă, în funcție de ce o să avem în teren, o să vă explic manevra. Deci, gaz. Prima dată am să merg razant cu acest camion, atât cât pot. Am să mă apropii de el. Frumos, în eleganță. Și vedeți? Îmi este extraordinar de dificil. Am două soluții în acest moment. Acesta este partea din spate, da? Aceasta este partea din spate stânga. Remorca mea nu am cum să o pun pe cheu. Două soluții. Soluția numărul 1 este să mă duc să vorbesc cu șoferul ăsta care mănâncă în partea din dreaptă. Da? Șoferul ăsta care v-am spus că și-a lăsat camionul în mijlocul curții și el mănâncă. Da? Sau să fac o parcare de pe dreapta. De pe dreapta, cu camion pe dreapta, va fi cel mai dificil. O să alegem soluția asta pentru că este soluția în care nu ne dăm jos din camion acum, dar o să verificăm parcarea în continuare. Deci, am să rămân cu ochii pe partea dreaptă, stânga, da, stânga, o vedem, vedeți, nici măcar n-a ajuns în dreptul cheiului, n-a ajuns remorca, e super departe. Și aici mergem în partea aceasta. Nu este deloc poziționată, deloc. Aici am butonul de oglindă dreapta. Am să comut butonul pentru a vedea mai bine. Da? Nu e deloc aproape remorca mea de acel camion. Deloc nu e aproape. De absolut deloc. Acum îl am pe ăsta. Mă va deranja în continuare. În continuare o să mă deranjeze. Dar hai să vedem ce iese. Da? Deci am băgat marșarier. Am să iau volan dreapta pentru a întoarce doliul în partea dreaptă. Da? Deci ați văzut, doliul meu a ieșit frumos. A ieșit doliul. Încerc să-l trimit aproape de acel tir. Ca să fim înțeleși. Acum, ce gândesc eu în această manevră? Este să pun remorca
cât mai aproape de acel tir, n-am să reușesc foarte bine din prima. Însă, o să încerc să pun remorca foarte aproape, după care voi încerca să folosesc spațiul mic care l-am în față pentru a alinia și pentru a pune echipajul perfect drept. Trebuie să lucrez în etape, altfel n-am să reușesc această parcare. Vă salut. Deci, continuăm. Eu trebuia să fiu foarte, foarte aproape de acel... Deci, din start am plecat cu niște date extrem de nasoale. Extrem de nasoale sunt datele mele. Extrem de nasoale. Mai deschid un pic oglinda. Îmi dau seama cam unde mă aflu eu și unde se află tirul. Poziția la doliu este dreapta. Acum am să o împing drept. Dar nu trebuie. El se sucește doliu și mi-o trimite în stânga. Deci, voi merge în față, pentru că această remorcă nu trebuie să meargă deloc în stânga. Remorca aceasta trebuie să meargă complet în dreapta. Complet. Deci, acum am reușit, în oglinda mică de jos, vedeți, doliu. Am câștigat acel unghi. Am acel unghi mic. Va trebui să-l păstrez ca să mă apropii de acel tir. Deci eu trebuie să mă apropii. Vedeți, deja de la început sunt foarte departe de acel camion. Manevra este dificilă. Doliul meu nu este bun, am să merg în față. Am să corijez, am să-i mai dau unghi, să mai apropii mai mult. Atât, stop. Nu lucrez decât pe oglinda de jos. Oglinda de jos, atât. Oglinda de jos. Doliul meu se sucește în continuare. Și eu vreau să-l păstrez. Deci îi mai dau iară un pic de unghi. De ce nu pot eu să păstrez unghiul? Pentru că am tirul aici. Îl vedeți? Ăsta e. E din Ungaria băiatul. Da? Deci va trebui să scap de el. Voi împinge așa cum pot până voi scăpa de el. Da? Foarte, foarte aproape. În acest moment îmi fac un pic de dolly. Îmi fac un pic de dolly ca să intru. Da? Nu reușesc să-i dau unghi la dolly ca să o trimit aproape. Sunt foarte, foarte departe de acel camion. Vedeți? Îmi este imposibil să o trimit. Va trebui să mai fac încă o manevră. Deci, în față. O să vedem de jos situația. Da, vedeți, sunt decalate exact un cheu. Exact un cheu. Deci voi merge la colegul ungur și o să-i spun să-și mută troșcoleta, pentru că n-am cum. Ăsta s-a și culcat după ce a mâncat aici. Să vedem dacă este. Scoate-l! N-am cum să parchez. Da, deci colegul nu este aici. Colega! Camion? Nate? Colega! Problem, parkering. Minute. 3 minute. Today? No time, here stop. Kolega, Ungaria. Jawohl. Yes.
3 minute acolo pe... Moment. Moment. Da. Mai și pe pauză. Da, deci n-am cum să parchez, fraților. N-am cum să parchez. Să vedem câte minute mai are colegul. Salut, Criris. Încercăm să nu lovim ceva. Problema? Big problem. N-ai. Here, water. Ia uite. 9 ore mai are băiatul. Yes. No problem. Yeah, I try to put 1 minute. Da. N-am cum să parchez. Da. Deci colegul este pe pauză, în mijlocul curții, da? Îmi zice să mai stau, să mai. Îmi spune că pune magnetul ăsta și pleacă. L-ai văzut? A? Colegul? Magnetul, băiatul, da? Deci, ce am eu să fac acum? Da? Pentru că v-am zis, o să lucrăm în funcție cu ce avem în teren. În acest moment, camionul meu, ați văzut cât de prost este plasat, da? Deci, în momentul când avem o plasare de genul atât de proastă, refacem manevra total. Deci, total. Stai mă acolo, mă. Deci nu are rost să te mai chinui să mai parchezi, deja când ești împlădărit în toate părțile, da? Mergem frumos, mai facem o buclă, așa. Stai mă și tu cumva așa, civilizat. Fii și tu domn astăzi, că-i vine. Deci, o să mai facem o buclă și o să încercăm să o înscriem mult mai bine. Pentru că acum am câștigat bine. Am câștigat mult mai mulți metri și putem să ne înscriem. Deci, facem bucla. Facem bucla frumos, nu mai avem nimic în față. Salut, Alin Blot. Da, colegul a fost super de treabă. Și de multe ori ai să te grăbești să câștigi 5 minute sau 10 minute și ai să faci o nefăcută. Deci cel mai bine este să... Ravul, am 18 ani pe camion, da? Abonează-te la canal, hai să înveți lucruri frumoase. Așadar, o să reluăm acum manevra, da? O să reluăm manevra, o să o trimitem frumos și o să folosim absolut tot spațiul. Absolut tot spațiul. Deci, priviți, m-am dus până în față de data asta, da? Deci am maximum. De acum pot să lucrez pe doliu. Bravo, Ravol, nicio problemă. Mersi. Prima mea manevră care o să fac, o să încerc să pivotez un pic pe dolly ca să o apropii. Iarăși, remorca este foarte depărtată de acel tir. O să o apropiem acum. Nu mai am tirul în partea stângă, deci pot să lucrez elegant. Da? Acum pot să țin doliul acela super. Hop, atât. Acum am să încerc să o împing drept. Nu este perfect, dar este destul de aproape. Da? Acum realizez, am aproximativ încă 1 metru până în acel tir. Da? 1 metru. Am să merg în față, atât, stop. I-am făcut doliu, am doliu făcut, îl păstrez, mă apropii mai mult acum de acel tir, mă apropii, e parcare pe dreapta, lucrăm pe dreapta doar. Acum doliul meu s-a îndreptat, îl împing așa. Da? În tot timpul am contact, deci am contact permanent cu partea dreaptă. Sunt exact la 45 de grade pe acel tir. Îl scot un pic, atât. L-am scos în față. Acum am să tai doliul în partea stângă ca să obțin remorca paralelă, da? Deci observi, am scos doliul frumos, pac, și îl împing.
Îl împing ca să ajung paralel, remorca mea cu tirul. Atenție, vezi? S-a dus paralel. Ce fac acum? N-am să bag doliu în tirul omului, da? Am să merg în față. Am să merg în față. Frumos, elegant. Este tot la 45 de grade, dar suntem pe o poziție mult mai bună. Am să refac același lucru. Deci, doliu s-o trimis spre stânga. Ați văzut, manevra de corijare a fost în față. În acest moment, atenție, am oglinda pe stânga, vizibilitate. Eu știu că pe dreapta remorca este paralelă cu tirul, deci nu am cum să lovesc tirul. De ce am făcut manevrele? Manevrele de corijare au fost făcute în fața tirului. În față, maximum. Când remorca o știu acum că e paralelă cu tirul meu din partea dreaptă, nu am cum să-l lovesc. Voi continua manevra pe stânga. Pe stânga. Având tirul pe dreapta, dar lucrez doar pe oglinda din stânga. Continuăm. Am să îndrept doliu. Îl vedem, doliu se îndreaptă acum. Și o să încerc să aliniez camionul. Da? Observ că sunt mult prea mult în partea stângă. Este normal. Ne apropiem din aproape în aproape. Din aproape în aproape. Ce am să fac? Am să merg în față. Am aliniat echipajul și am să o trimit puțin în partea dreaptă. Vedeți? Atât am trimis-o în stânga, prea mult. Mă duc doar puțin. Prea bine. Prea bine. Acum am luat expre ca să o pun paralelă. Stop. Eu zic că e bine acum. Eu zic că e bine. Ce am să fac? Am să îndrept doliu și urmează o împingere dreaptă. Eu zic că remorca este bine pe cheu acum. Atenție. Ne uităm dreapta, stânga. Dreapta, stânga. Expre, ies un pic ca să o împing dreaptă. Remorca trebuie să o am dreaptă, da? Asta a fost ideea. Remorca să fie dreaptă. Verificăm partea dreaptă. Ok. Vedem un pic ce ne-a dat. Vreau să o trimit un pic mai spre dreapta. Da, exact ca în legile lui Murphy. Când am terminat de făcut parcarea, o pleca și colegul din dreapta. Mai vrei ceva? Da? Deci când am terminat de făcut parcarea, o pleca și colegul din dreapta. Dar nu e nicio supărare. O să vedem un pic ce a ieșit. Da? Deci, acesta este rezultatul final al parcării. Avem o remorcă pe cheu, un doliu lăsat cât de cât drept, nu este perfect drept, dar este cât de cât drept, da? Și o să trecem la parcarea camionului. Dacă toți sunteți pe live, o să facem totul azi.
Deci, în manevrele de parcare, de garare, va trebui să aveți răbdare. Voi, răbdare. Pentru că, v-am zis, situația se poate modifica, ați văzut, de la minut la minut. Și mai ales când nu aveți posibilitatea, sunteți deranjat, jenat în manevră, nu ezitați să vorbiți cu colegii dumneavoastră. Este foarte important. Am văzut o grămadă de șoferi cu experiență, bătrâni, care, în loc să se dea jos să vorbească cu tine, colegul, te rog, fă și mie loc să parchez. El vrea să-ți arate ce tare e el și că el o parchează. Și bineînțeles că se va întâmpla problema. Ai să o lovești. Deci, nu-ți fie rușine atunci când nu ai loc să o parchezi. Te jenează un coleg, te jenează o mașină mică. Te dai jos și vei discuta, vei aștepta. Cât am așteptat? Da, am așteptat probabil 6 minute, ok. În 6 minute am vorbit cu colegul ungur și am mutat trotineta. Am câștigat spațiu, am putut să mă garez, a fost mult mai bine. Când am terminat manevra și am pus remorca pe cheu, o pleca și ăla din dreapta. Asta e. Eu spun că astăzi împreună am avut parte de o parcare destul de simpatică împreună. Ați fost pe Criris? O să mai avem parcări, o să mai avem, așa cum v-am promis, parcările vor fi făcute doar pe live. Deci tot ce va însemna parcare, da? Extraordinar de bine aranjat, colegii sunt de treabă la noi la firmă. Tot ce va însemna parcare vor fi făcute în live. Deci nu va fi niciun montaj, nu va fi nimic tăiat, pus la cap. Deci, v-am spus, împreună vom avansa și o să continuăm această aventură frumoasă pe Criris. Da? Camionul este perfect pe mijloc. Perfect pe mijloc. O să vă zic acum un secret pe care doar cei apropiați îl știu. Este foarte, foarte adevărat. Deci eu parchez mult mai bine remorca decât camionul. În 85% din cazuri, remorca mea va fi mult mai bine așezată decât camionul. Nu știu de ce, să nu mă întrebați de ce, dar ăsta este adevărul. Este vineri, este început de lună. Am făcut o parcare și la mare. O parcare în care am văzut un pic complexitatea, am văzut problemele care apar. Nici nu știam ce o să fie. Acesta este ineditul live-ului. Sper că v-a plăcut. Sper că cine a vrut să învețe ceva a învățat. Și ce să vă zic, țineți aproape, vă îmbrățișez, vă zic un weekend minunat și nu uitați, totul despre camioane și nebuniile șoferilor doar pe Criris. Ciao!